Hei, salutare, dragi prieteni! Uitați câte trofee avem acolo, 9005 de trofee. Upsis. Aparent a făcut 9005 de trofee și de data asta facem și cu facecam. Ca să fie treabă. Oricum îl facem mai mic. Și haideți să începem să facem un pic mai mult cele chesturi pentru că avem prea puține. Și haideți să facem. Am vrut acum să fac un live, dar mă gândeam că nu e o idee prea bună să facem azi live. Oricum, era tare să fac primul meu live și aparent deja am început bine. Aoleu. Haide că trebuie să îi dăm la prost. Trebuie să-i dăm. Bravo el primul, haide. Să nu te... Ce ai făcut, bobiță? Omoară-l tu. Bă. Trebuie să-i dau bine. Pe undeva așa. Și trebuie să fim toți. Așa, aici. La perfecție. Hai, că la perfecție a fost asta. Bine, hai, dă-i. Nu, gata, am pierdut. Dă. Să nu moare el primul. Nu fi prost. Da, a fost prost, ok. N-ai ce să-i faci, de ce s-a dus acolo? Uite. Doamne ferește, de ce a dat ultimata? Nu! Te duci în... hai că aia a fost o intervenție bună, cât de cât. Adică, cât de cât, dar a murit din păcate. Nu, că vine... Da. Vine toți ăștia după mine acum. N-am murit. Cum n-a murit ăsta? Gata. L-am spawnat. Fix la perfecție l-am spawnat. Hai mă, hai. Ok. Și băci, hai că aici toți i-am dat-o bine rău. I-am dat-o bine. Hai. Nu, gata, am pierdut, cred. Sigur am pierdut. Dacă ăsta mă ajută. Ok, m-a ajutat. Ce mă, te apuci tu de el primul? Haide să îi dăm mai mult. Da, mă. Hai. Haide, mă, dați cât e slow. Aolo, na, aici am fost, băieți. Bă, nu, n-ai. Încă mai jucăm. Și mă mir, haide. Hai mai rapid, mă, hai băieți. Spre final am început să-i dăm damage mult. Că toți ne-am unit ca niște prieteni și el va încerca, dar nu va reuși. Aparent, gata, e gata bossul. Bine, boss. Am făcut într-un final 9000 de trofee și putem să deschidem mega box-ul. Aparent nu avem... nu știu ce să zic. Haide acum să le deschidem. Foarte rapid. Și haide să vedem. 5 ori 6. Dacă pică 8, mă fac popă. Dai, mai rapid. Ok, gata. Oricum nu picam. Adică am... Uitați voi că mega box-ul l-am deschis. Și nimic nu mi-a picat din mega box-urile astea, aparent. Ok, l-am deschis și pe... de la 4000 și de la 5000 și de la 6000. Doar că s-au adăugat pur și simplu toate astea noi. Haide să mai jucăm. Ăsta e brawler nou, EMZ.
Și nu avem un background, adică era tare așa, da. Dă-le. Upsis. Deja am dat un atac fără nicio. Hai că am jucat-o bine. Și de ce ai luat bit aici? Pentru urs? Doamne, cum joc ăla. Nu sta pe loc. Joacă. Uite, hai. O, aici a fost o intervenție foarte bună din partea mea și a lui Colt. Hai, mamă, ce joc. Ce joacă Colt. Păcat că nu sunt cu vărul meu, Bogdan, să ne jucăm aici. Aoleu. Nu, voi stați acolo. Voi stați acolo. Voi stați mai în urmă. N-aveți voi treabă. Haide, dați. Ok. Hai că i-am dat. Hai că i-am dat-o dacă... Bă, am dat destul de bine. Uite câte viață mai are. Mai are destul de multe, da. E bine și așa. Ce prostie am făcut. Aoleu. Am mă lăsați-mă. Bă, voi mă lăsați. Nu. Dă-i cât vrei, bravo, bravo. Haide. Hai băieți. Bă, ce... Nu mai avem pereți unde să ne ascundem. Dați-i, hai, dați-i acum cât... Ai, stai, el nu-și primește slow. Ok, nu știam asta, cred că primește și el slow. Dă mai rapid de ăla, că are ultimata lui Bull. Oh, hai, Colt, bravo. Dar n-ai făcut bine deloc ce ai făcut. Ceva, ba da. Deci, trebuie să... Asta e EMZ. Sper că vă... Nu știu, mie îmi place brawler nou. Dar vin toți ăștia după mine. Asta nu e tank, ca să zici că eu moară pe toți. Dar îmi place la nebine. Deci o showdown e foarte bună. Și va veni cu ultimata. Da, mă dau într-o parte. Și acum intervenim noi pe aici cu ultimata. Că eu dăm la prost. Aoleu, nu. Haide. Am promis că următoarea ediție va fi cu Brawl Stars. Oh my god, mai am 70 capte. Mai am 70. Haide. Nu, da, am pierdut aici. Deci, sunteți pe cont propriu. Nu fi prost, te rog eu. Să dau să mai vreau să vedeți că e pe hartă. 3, 2, 1, hai mă, că am venit. Hai că te apăr eu, hai. Ce bine e să văd că am un coechipier care dă damage. Mă bucur să văd. Și de ce ai luat ulta? Ne-a fi bine open. Haideți să vedem la fraier. I-am dat la fraier. Nu. Ok. Hai că intervin doar eu cu ăsta fix acum. Dați-i la prost. Hai, dați-i la prost. Dați-i. Hai, că bine. În curând e mort, e pe hartă. Adică vă vedeți? Dar nu e greu. Eu acum nu știu. Nu, dar m-am ajuns mult. Aoleu. Asta înseamnă să-ți păstrezi ultimata. Cum trebuie.
place flow-ul ăla care îl dă la toți. E impecabil, e pur și simplu prea bun. Na, gata, aici suntem. Toți am pierdut aici. Nu fi... Bă, da, ești prost, rău. Toa... Da, eu nu mă joc de obicei pe aici cu ăsta, că nu știu a juca. Ești pentru trofee. Haide atunci să ne ducem cu trofee, dacă e. Măcar ce hartă e. Lasă harta, hai direct. Două showdown. Pe solo nu pot să cresc, nu știu de ce. Nu știu de ce, dar nu pot să cresc pe solo. Rico? Hai că e bine. Bă, ăsta. Pe ăsta meu nu de mult. Nu de mult am început meciul și deja moare. Da. Asta, nu știam. Mă duc eu, nu te du mai de... Eu nu sunt pe bă, mai am altă treabă. Bă, tu nu ai altă treabă. El are treabă cu mine, mă înțelegi. Gata. Adu-mi spre mine, că eu sunt aici. Să-i dau pe ambii. Hai că... Aoleu. Hai mă, vine aici, drag. N-am avut acolo ce să fac. M-am băgat eu ca prost acolo. Gata. Că mă duc pe solo, că văd că merge treaba bine pe două. Ați văzut ce a mers treaba. EMZ în fanele, pot să-i fac upgrade-ul EMZ. Că până acum nu puteam să-i fac upgrade. Să-i fac și luptarea. Cine mai merită upgrade de aici? Bă, sincer să vă zic, bă, chiar merită un upgrade. La cât de prost e și nu pot. Pentru că nu pot să cresc cu el, dar de-aia dau un upgrade. Adică merită un upgrade. Trebuie să o duc pe EMZ la rank 15 și după nu mai avem niciun brawler de adus la rank 15 și după toți îi aducem la rank 20. Nu că am pus pe 2 iar. Măcar avem pe Barley care cred că știu ce facem. Cred. Și mă mir că de data asta nu sunt deranjat de nimeni azi. Adică pot să fac un episod fără să fiu deranjat. Și asta apreciez. Aolo, am vrut să mă bag în bus și m-am băgat în altundeva. Adică nici nu m-am băgat la asta, vreau să mă refer. La asta mă refer. Nu vreau.